Acum nu știu dacă merge premiu sau fără, indiferent de mine. Adică ar merge. Nu știu. Dedication. Ok, fără. Să vedem dacă merge asta. Aici, premiul. Deci am așa. Survive, hai să jucăm pe sandbox-ul ăsta. Din asta. Ce-am așa? Ia avem aici bani. Spune că e adevărat. Șmecheria asta. Ai văzut-o? Spune că nici nu e. Da, nu e adevărat. Have we done? Create, open. Păi văd atunci, văd dacă nu știu. Nu știu cum dracu. Să băgăm în ăsta. Dacă nu fie adevărat. Nu știu cum. Să lasă ceră? Foundation asta cum dracu. Oh, uite asta e. Asta mă gândesc și eu, not enough. Asta știu și eu cum să faci. Double. Deci am așa. Create aici, am să creez. Nu știu cum dracu creez drăcia asta. Asta e. Deci aici trebuie să creez drăcia asta. Deci tu să creez. Trebuie să creez drăcia asta. Ca să nu mai stau să mă chinui. Deci dacă... Can build this away. De fapt pot să fac și pe... Să încerc la setări. Uite, grafici. Lampa Hang. 60 FPS, vibration off, e bine. Effects high post. Să crezi. Să vedem cu survive. Deci n-am nici reclame, nici nimic, ok. Ce dracu să dăm. Aici e mai un pic complicat, că trebuie să avansez un pic nivelul. Ce am de next. Nu știu. Collect resource. Teze resurse, ok. E ceva bizar. E ceva bizar. Nu cred că aș primi random item. Adică nu știu cum. Deci am ceva de corectat. Nu știu cum dacă pot să corectez. Level up. Așa pot să fac level. Cred că pot să fac. Nu mai pot să mai fac ceva. Dar aici nu pot să iau. Cred că-mi zice. Ce-mi zice? Oh, interesant. Dacă vrei să facem episoade de acest fel. Am încercat să colectez. Dacă mai mult colecția. Take. Aici am colectat și It's broken. Și nu știu. Golden Hook. Aici am vrut să întrece asta, tool is broken. Asta nici nu știu. Oh, level 5. Cum dracu am făcut el level 5? Better. Grafici în mai. Ia, level. Wow, level mare. Stai ce? Da, așa. Dar nici chiar așa. Am level 7. Deci mie îmi crește levelul. Get the fishing rod. Și am level mai mare, what? Nu e adevărat. Nu e ce cred. Catch the fish. Păi da... Nu știu. Use. Ok, să prindem și un pește. La un moment dat să prindem un pește. Carefully. Hold it carefully. Oh, nu am prins nimic.
dracu. Apăs. Cam așa. Și mai nu pot să... Hai să mai prindem ceva. Să prindem recipient. Ia să vedem ce mai prindem noi. Mamă, nu știu dacă prind cât e. Da, nu știu. Poate așa-mi trebuie. Ha, ha, ha. Hai să construim și noi ceva. Cât o construim. Production, nu știu, raft. Hai să vedem. Mamă, trebuie... Mamă, trebuie o... Să trebuie o frânghie. Habar n-am. Nu știu cum dracu găsesc eu frânghiile alea. E ceva bizar. Bă, cum dracu. Dă-i. Da, nici n-am făcut nici. Dar am pierdut un ceam mai exact. Asta mi-a făcut. Level 12. Ok. Tool is broken, ok? Să vedem, aici nu știu. Catch the fish. Nici nu știu cum dracu prind eu un pești. Asta. Abriți. Ce mai de făcut. Regain inventory. Use. Așa. Și vedem level 14. Ok. Cu level ceva, bă. Ce să dă, bă? Vine cineva urechi. Oh my god, ce pot? What? Eu nu pot să... Ne-a atacat ceva. Ne-a atacat al drag. Build sections. Secțiune din ea. Hai să construim. Construim de ceva. Perfect. Îmi trebuie ceva să... Craft. Shark protection. Nu știu cum vreau. Reserve. Upgrade reward. Nu știu cum fac toate astea. Ar fi posibil să te uit la ce rechin. Trebuie să fac ușa ceva. Și ăla trebuie să fac ușa. Hai totuși ușa să fac. Te apucă? Că te apucă multăține? Ok. Îmi trebuie un obiect care să rog. Dar nu înțeleg cum poți să faci survival. Eu nu știu cum. Wall of logs. Asta e. Asta trebuie să construiesc. Dar nici nu știu cum. E ceva să construiesc, adică... Ce a făcut omul cu domnul Dumitrescu? Da, tot cu domnul Dumitrescu. L-ați făcut? V-ați văzut? Noi da. Da, acum a petrecut noi vacanță. Și zicea că a băut și el, domnul Dumitrescu, știi? De Revelion. Zice că a băut-o de acum 12 ani. Și că zicea el că are o băutură de acum 12 ani și n-a folosit-o. Va trebui partea să creăm partea asta. Trebuie să mai conectez niște încă ceva, adică să mai conectez ceva. Nu știu, corner. Mie îmi trebuie colțul ăsta. Colțul ăsta. Îmi trebuie obiectivele ca să văd cât de mare poate să fie ăsta. Nu știu cum dracu o să fac level 40. Da, le-am mutat tot. Da, pot să-mi transform în ceva.
aici. Deci că nu sunt eu bun de făcut craftări. Apăsau multe chestii nemutate. Eu nu știu cum fac niște scări. Voi aveți idee? Mă normal să facem niște scări. Date n-au resurse. Și m-au rămas fără resurse, what? Ok. Mai iau. Din ceva, adică vreau un butoi. Hai, prindem. Trebuie să-l dau mai... Dacă ne vedem rechin. Super. Deci acum am prins oare unde ăsta? Bă, tool is broken. Ce mă? Ce mă? Dacă îi dau, da. Nici acum nu l-am prins. Bă, cât de greu e să-l prind, nu? Mai departe. Am prins ceva. Da, asta. Trebuie un teci. Aici îmi trebuie precis o drăcie de asta. Perfect. Un cloud. E bun ăsta. Mamă, cât de crește level. Voi vă dați seama, era la nivelul 1 și acum sunt la 54. Nu, acum la 54. Cred că l-am cu creștere de nivel. Dacă nu capul cu ăla l-am. Și șmecher. Și șmecher să crească levelul. Da, l-am prins. Hai, tătuț. Perfect. E greu să prinzi astea. Acum am prins ăsta. Udul. Acum să mai prind încă o dată de asta. Acum am mai prins. Ce? Oh my god, să mai creez încă o drăcie de asta. Protection Survival. Hai să mai creăm una. La urma urmei. Deci eu aș crea un de ăsta. Să vedem ce se întâmplă. Exact aș crea. Exact aș crea un haine. Dacă aș crea... Nu. Un pickaxe. Nu știu cum vreau să fac eu. Ideea mea e... Când avem full ăsta, creai regular backpack. Aș zice că aș crea ceva, dar nu. Build a wall of logs. Asta. Asta nu mai lipsea. Asta nu mai lipsește. Să facem și noi o drăcie din asta. Că mie nu se pare normal să nu știi cum să faci o casă. Mie îmi trebuie ceva cu care să mă duc. Și nu știu ce. Dar nici restul. Am ceva, nevoie de ceva cu care să fac eu rechinul ăla oare. Am eu oare nevoie de ceva ca să fac rechinul ăla, adică... Nu știu. Build a roof. Hai ceva. De ce să o fac? Asta termină. Hai să mai prindem ceva. Nu am prins un junk. Unui. Am prins un log. Wow, sunt la 74. Sunt mai rău decât... Da. Acum dacă e să mă atace un rechin, o să cer pe mine să-l atacăm. Oarecum. Tac. Hai, fugi. Fugi, bă, cum atac. Nu știu cum dracu să atacă rechin. Cum pare că mă atacă el. Nu pot să-l omor, bă. Ar fi trebuit să construiesc o străzie. Ar fi trebuit să construiesc o străzie. Până n-am și ceva cu care să strugniță, să-l axă, nici nu știu. Nici nu știu cum. Bine să... Acum nu știu. Am mai construit eu de ceva. Se apropie noapte. Trebuie să-l atac cu cumva pe rechinul ăla. Trebuie să-l atac 100%. Eu 100% convins că pot să-l atac pe oricum. Și dracu. Build a roof. Nici nu cred că pot să iau. Dar cum dracu-l atac eu pe ăsta? Are cineva vreo idee cum îl atac eu? Un fiel de la...
Muzica mea. Mersi. Cam de cred că am deja copyright. Nu cred că e chinul. O stai la... Nu știu. Aș face din el pad-ul. Hai să mai facem din asta. Să mai construiesc din câte ceva. Ataș și mă accomplished. Deci am aici, spre exemplu, nu știu cum o să vină mai exact, n-am nici resurse. Hai, atacă-l, atacă-l. Dracu, nu pot să-l atac. E ceva bizar. O să-l atacăm noi. Ce? Tu-ți dai seama, nu pot să-l atac. Hai să mai găsim și noi ceva. Hai că cred că am păstit, că mi-e foame. Și nici n-am nici mâncare, lol. Că n-am nici mâncare. Nu știu ce... Cum pot să mai craftez eu ceva. Survivor, mă gândesc să fac producție. Sau nu știu. Cum, Doamne iartă-mă, găsesc eu. Iată găsesc eu. Hai că am adus peste. Acum o să țintesc. N-am țintit. Nici nu știu cum pot să supraviețuiesc pe max uscat. Eu nu înțeleg. Singur lucru. Level. Dai mă, să prind eu drăcea asta. Așa. Level 90, cred că sunt aproape de level maxim. Eu nici nu cred că o să cer ok. Conclude. Hai să atac eu cu ceva. Mă zic eu 100%. Level 93. Pe ăsta să-l atac eu cumva. Merg să-l atac, what? Am dat-o peste, dar nu știu ce să mai iau, uite ăsta. Uite, am găsit ceva. Am food. Am găsit că mâncare. E perfect să mănânc. Dai ceva să mănânce la omul ăsta. E tare foame. Ok. 3 oguri. Level 97, acolo de 100 sunt. Habar n-am ce chestie mai pot să mai găsesc. Nici nu știu cum dracu. 98. Asta e. Perfect. Ia. Acum. Asta mai zic și eu level. Ia. Level 100 la maxim. Nici nu l-am prins, what? Nu știu cum dracu stau. Pare că crește ceva level. Eu l-am prins oricum totuși. Mă gândesc să mai prind câte ceva. Sau am găsit ceva. Este un junk. Level 104. Ok. Tu-ți dai seama să poți să supraviețuiesc într-un fel. Eu nu știu cum vreau să supraviețuiești pe mal. Bam. Bam. Nici acum nu l-am prins, dar ăsta-l prind eu. De color. Nu știu cum joci controlul ăsta de fapt. Nu să mai construim noi câte drăcii de-astea mai îmi trebuie ceva, adică să... Vreau să construiesc o scară, dacă nu mă înșel, să construim o scară. Să vedem cât de... Eu dacă aș face o scară, spre exemplu, aș face o scară, cât aș zice, mă... Hai să mai punem noi de sus ceva, adică... Și eu m-aș gândi să fac de sus, ies. Vrem să facem noi de sus ceva, adică nu știu. Să punem ancor
pun eu sort of raft. Nici nu știu cum poți să pui ăsta. Da, uite, poți să pui, uite așa. Cum am gândit eu să pun. Cum am putut eu să mă gândesc să pun pe, știți voi, pe ușă, cum ar fi. Dar e complicat să pui așa. Adică nici nu știu cum e să pun, dar nu știu cum. Wall. Vreau la roof ceva, vreau să pun foundation asta. Nu știu cum. Large stairs. Aici îmi trebuie treated board. Metaliu. Vreau acoperiș ceva, nu știu. Sau mie, uite, eu pot să fac bonfire. Pot să fac bonfire ăsta. Să pot să fac camping. Nu știu. Nu pot încălzi cu ceva, nu știu. Asta poți să-l faci. They are not upgrade. Ok, pot să fac upgrade oricum. Mai trebuie. Eu pot să fac upgrade la el. Build a wooden ladder. Eu am construit asta. Dar mă normal aș face partea asta de sus, dacă nu. Asta trebuie ca scop. Dar eu nu știu. Ceva trebuie mie mai. Mă, aici este să acoperi drăcia asta, dar nu știu cum. E ceva complicat să acoperi ceva. Adică, bă, nu m-aș gândi să fac ceva special pentru youtuberii mei. Dar nu știu cum găsesc eu soluția aceea. Aici trebuie să fie pe ușă. Mai construiesc, n-am nici. Sper că am rămas fără lemn. Sper că am rămas fără lemn. Dar n-am găsit nici o cutie. Uite o cutie acolo. Dar n-am ajuns măcar la ea. E imposibil să nu mai ajung. Cred că aș muri un pic de foame. E imposibil să caut o cutie. Dar ia, dacă apăs pe... Cred că îl prind eu pe ăsta. N-am nicio șansă să-l prind, dar ăsta așa mă gândesc că îl prind și eu. Asta mă gândeam și că îl prind. Nu știu cum prepar eu mâncarea asta, ce să fiu levelul 3 în joc. Levelul 130. Cloud. Mă, adică nu știu cum, adică trebuie să pun niște... Nu! Deci eu nu știu cum caut o cutie ca să mănânc. Trebuie să fac eu din ceva... Stai că am găsit o butelie. Stai ce asta? Asta am găsit și eu. Small bottle of water. Deci eu am găsit o de-asta. Deci am găsit, am completat și eu ceva. O mișcare. Câte slujbe să fac eu. Build a wooden ladder. Adică trebuie să caut. Mai spre exemplu, ia. Am ajuns la asta. Hook is broken. Deci e blocat asta. Inventory is full. Hai să creăm noi altceva. Noi facem noi ceva, adică să... Mă gândesc să fac partea asta. Adică nu știu cum fac, dar... În mod normal aș face eu, cred că... Da, bă, aici trebuie să pui ceva. Trebuie să pui ceva din partea asta, ia fiți atenți. Du-te mă repede că mă atacă rechin. Hai că nici nu știu ce dracu. Deci asta trebuie să faci și tu. Eu înțeleg aici cum e. Eu știu cum e să pui drăcia asta, adică... Nici nu știu cum pui... Asta nici nu știu cum vine. A, o să vină așa. A zice că e cât de cât mai bine. Cred că nu ajunge atât de asta. Să știți că mi-ar ajunge așa atâtea lemni. Sau nu mai am nici lemni.
Cred că aici mor de foame. Nici nu știu cât îmi ia filmarea, cred că m-aș gândi să fac live, dar uitați cât level am, 170. Bă, unde e o cutie, mă? Acum trebuie să căutăm aici ceva de mâncare, dar nici nu știu. Mamă, că trebuie să dau pe... Nici n-am prins pe aia. Nici n-am prins cutia aia. Inventory is full. Bă, dar oare prin cutia, mă? N-am nicio șansă. N-am nicio șansă împotriva cutiei, mă. Să știți că am prins eu oarecare ceva. Nu am nicio șansă prin cutia aia. Dacă am eu șanse mari. Am prins cutia, what? Asta ce e? 2 junk. Mă, am prins eu ceva. Dar poate o să mor de set. 177. Da, aici trebuie să prind ceva, nu știu cum voi prinde eu asta. Mă gândesc să prind niște... Uite, dacă prind, spre exemplu, wooden fence, nici nu știu. Aș dori să construiesc high window edge, să construiesc niște geam. Dacă construiești niște geamuri, ar fi ok. Dacă mor de foame. Păi și la noi e 17 grade până vineri și de vineri a zis că să strică timpul. Deci n-am nimic aici. Vineri e soarea și iarnă. Aici n-am nimic. Ceva de ascuns. Nu știu. Deci cred că mor de foame. Nu știu dacă găsesc mâncare. Sau știu. Oh! Încă o cutie, stai așa. Că te prind eu imediat cutie. Am nimic. Acum. Nu știu cum găsesc eu. Hai să mai găsim noi. M-aș muri de foame. Nu știu cum. Ia, în cutia n-am prins-o. Nu știu cum. Drag, trebuie să prind o cutia aia. Am prins-o, butei. Ce mă, inventory is full, what? Nici nu știu cum, dracu. Trebuie să construiesc un wooden ladder. Să le îmbraci mie, pe aia să le îmbraci mie. Dar mi-ar fi foame, mă. Useful. Asta trebuie. Tool is broken. E perfect, cache de radar. 5.000 experiență. Asta am levelul. Cred că 200. Am o ce știam să iau. Deci mie îmi trebuie, spre exemplu, asta îmi trebuie să construiesc. Asta trebuie să construiesc de ce asta. Care să fac din ea, cred că metal. A, uite, pot să fac din asta rope. Metal. Open. Instant. Creează. Create. Păi și pierd nu-i mai dai? Nu e mai dat lapte, bă. Create iron debris. Take metal. Speed up. Ok. Nu știu cum e acest gen iron debris. Asta ce e, mă? Iron debris. Eu habar n-am. Ar trebui să caut. Ar trebui să caut junk-urile alea. Save your hunger. Și mie mi-e foame. La mine mi-e foame, what?
N-am nici junk. Nu l-am întrebat. Wow. N-am nici mâncare la mine, what? Ok, se pare că mor de foame. Hai. Cred că am prins eu oarecare ceva. Mă gândesc că mănânc și eu. Sunt aproape de... Să da, mă? Nu cred.